lume, eu sunt Luca și astăzi pe Gangster o să jucăm GTA. Noi am trebuit să luăm arme din chesturi și trebuie să ne batem cu alții. Bine, jocul pare plictisitor, doar că când te joci e uneori fan, dar uneori chiar enervant că trag mai cu mitralierele după tine. Și cei puternici care au deja mitraliere. Nu am nimic. Nici un pistol n-am. Numai am găsit aici armuri. Arme. E perfect. Doar să nu fie apa fix. Mitralier. Așa, m-am făcut full iron. Mi-am luat niște arme. A murit cineva, e bine. Ok! Mă bag să am furat loot-ul. E bine. Oameni buni, chiar e bine că am reușit să luăm loot-ul la acel player. Dar că mă urmărește celălalt. O să-i dăm home. Hai, ne punem armura. E la spawn home, oameni buni. Acum am pun așa. Perfect, acum eu m-am blindat. Dar nu toți să aveți noroc cu acesta să dați de un player care moare full diamant. Și apoi să deveniți voi full diamant instant. I-am dat! Că vezi cum o să iau pe măstea, fă 5 ori acolo ca turci. Oameni buni. Înțeles? Am luat-o pe aici. Înghețat aia așa e lucrat? No, oameni buni! Păi nu o să aveți și ghinionul meu de acum, că nu mai ies niciodată de acolo. Bro, oameni buni, aia e. Da? Nu te-am născut cu tine, ți-a dat afară. What? No! Am mașină. Bro, armură? E bine! Bro! Doamne, bun cumva că nu mai ridicat la mine. Acum trebuie să ne ducem să mai luăm loot de acolo, doar că e o problemă cu loot-ul ăsta. E că e acela player. Hai că cumva putem să-l păcălim. Să luăm loot. Uite cum. Deja a plecat. Nu să stăm mai la... S-a ascuns. Oameni buni, se ascunde el. O să stea puțin timp. Mi-a prins mașina! Fira, dă-mi mașina! Sigură varianta am. Doar să fug! Oameni buni, asta a fost singura mea variantă. Altfel era mort.
Oh no! Alți playeri care n-au nimic. Au doar arme. N-au armură. Asta-i rău. Am plecat. Ei, oameni buni, o să luăm... Hai că m-am dus și eu bine, m-am dus tot acolo. Nu mă duc de acum prin față, că poate mai am noroc de vreun nu ceva. Voi nu să aveți norocul și ghinionul meu. Dacă aveți norocul să aveți grijă să nu aveți și ghinionul de l-am avut acolo. Că am ieșit, că trebuia să ies ca... Jucam GTA și nu putem face pe clip să stăm numai acolo. Cred că avem aici vreun loot în chest. Sau că avem vreun chest. Nici un chest nu văd. Ia. Nici unul cumva. Nici un chest. Cred că... Niciun chest acum nu are loot. La loot s-ar putea să fie diferit. M-am jucat și în chest care nu era loot, alții luau loot. Deci lootul nu e același la toți. Bro, mi-am regăsit niște iteme. Nu știu de ce iau tot atâtea arme, doar că o să am nevoie de ele. No way, bro. Mi s-a dropat loot-ul. Bine. Ce spray de diamant, oameni buni? E ultra bine. Bro! Din ultra bine am ajuns iar fără nimic. Dar de început chiar era ultra bine. Nu mai aveam nimic. Bro! De ce mă omoară când nu am niciun item? Sper că deja clipul are abia 9 minute, bro. Cream că are prea mult. Că jocul e tare. Gamster pe Gamster.org e serverul
care am jucat acum și o să joc. Da. În continuare. Mai duc o dată prin față eu. Nu. Bro, nu mă mai duc niciodată prin față. Ia uite pe aici. Poate iau niște loot. Mă unesc cu fosta echipă. Așa. Orice bună, bro. Efectiv. Asta e shotgun, ok. Avea papuși de diamond, bro. Mi-a dat cu shotgun-ul. Oameni buni, urmă din cauza, nu știu, că mi se pare amuzant. Chiar la bine, nu prea trebuie să fie amuzant, doar că mi se pare tare. Nu, că mă enervez lumea. Mamă, dar ce-am putut să fug, dar de ce am... Nu, pe aici era. Deci dacă mi iau iar armură. Ce-am avut eu acolo? Itemele alea. Bro, fii arma! Bro, hai că am tras! Bro! Lopata, bro. M-a omorât ăla. Dar cred că era în timp cu ăsta de m-a ajutat pe mine. Bro, m-a dus în partea greșită, în cealaltă parte era, nu? Bro, ăsta o oară mereu ăla. Doi aritemele, bro. M-am uitat că avea ce spray-ul. Că l-am omorât cu arbii, bro.
Unele mai ies pe acolo. Pe bune, că nu mai... Mi-am riscat eu, efectiv. Să mă bat, bro, m-a dus la bătaie eu. Bro, de ce mereu ăsta mi-e norocul? Când mă duc într-o parte. Hai că facem și noi un clip mai lung. Nu facem de la scurt de 2 secunde. Da, din păcate ăla. Că dacă nu era ăla, mă băgam și un fight. Bro, sunt alții. Bro, cască. Așa e bine, bro. Scap să mai zic atâta, bro. Că zic bro odată la 2 secunde. Oameni buni. Mamă! L-am bătut! Îi iau arma. E bine, băi. E bine, oameni buni. Am nevoie de și... L-au bătut iar pe ăla. Devenea doar să mă bată pe mine. Băi. N-avem și noi o mașină, repede să folosesc mașina. Bă, e rapidă. Nu mai am folosit niciodată mașină pe GTA. Și jucăm GTA pe Minecraft. Mamă! Da, bro! Mereu e așa. Mereu mi se întâmplă același lucru.
încercat să mă prietenesc Flash Event. Degeaba am Flash Event-ul. A zis climb to Clitory Words. Bro. Nu mai cer nimic. Bă, dacă fur cheilele și de... Ia. Și dau spin la iteme. Mi-am recuperat foc. Bro, amândoi mă atac acum. Mamă! No! Nu, n-ai cum. O să încercăm să facem team. Team nu merge. Mamă! A vrut să mă moare. Mama! Mă vadă pe mine. Vreau să mă duc pe aici, să nu mă vadă nimeni. Eu fug de el. Eu fug de el, că e ultimul criminal. Nu, s-a urcat. I-am dat prank! I-am dat scam! Mi-a mai dat puțin timp să fug, oameni buni. La 25 de minute în clipul, cred. E prea insane. Am făcut aproape... Și e doar GTA, adică... I-am dat un hit! I-am dat un hit. Dacă mă ascund. Bro, i-am dat un hit. Ia mă ascungem. No! Bro. Mai facem 2 minute de clip, că e prea insane GTA-ul, ne place GTA-ul. Bro, mai încercăm o dată prin față. Dar sper să nu se încheie, să închid clipul. I-am furat să-i le salvez. Bine, să-i le salvez. Dacă era cel cu mine în echipă, îi le salvam. Că altfel, dacă nu era. Mai cum. Deci dacă ai o armă, să zic că nu lasă și pe el. Sau un Adem Hero. Nu poți fi, dați like, oameni buni. Dați like, subscribe pentru că poate la mai multe și alte clipuri. Pa!